Și acum o cauți, o identifici și o conectezi pe Ana. Am găsit-o de când am închis ochii. Am găsit-o la un 1387. Este o zonă care mie îmi dă senzația că ar fi Anglia, actuala Anglia, Marea Britanie. Ai văzut vreodată filmele alea în care erau celule ale pușcăriilor la sub drum, cum ar veni, sau la asta a drumului? La marginea drumului. La marginea drumului, dar sub pământ și geamul ajunge așa, cum ar veni la... Da, clădirile alea vechi, tipul și gratii, da. la geam, multe. Merg pe o stradă cu spiritul meu și văd, deci este stradă, este pământ, celule și pe o parte în jos, și văd foarte mulți oameni care se ridică așa și privesc așa printre gratii asta. E o chestie foarte tenebroasă, pot să spun. Percep că se patrulează, gardienii patrulează pe drumul acesta. La un moment dat, unii dintre ei sunt atât de răi încât au bice în mână și pur și simplu le face plăcere să dea cu biciul și în stânga și în dreapta. Și, cum să spun, câteodată îi lovește pe oamenii care se țin de gratii atât de rău încât le taie pielea la mâini. Și merge. La un moment dat am ajuns la ea. Este undeva în față, ultima celulă pe dreapta, este ea. În momentul când m-am aplecat, nu am înțeles de ce și nu înțeleg de ce, nu pot să cobor la ea, dar pot să o văd prin gratiile astea. În momentul când mă străduiesc să mă uit prin gratiile alea, percep că e ca și când celula e mai înaltă și ea a trebuit să se cocoațe pe ceva ca să se prindă de gratiile astea. Înăuntru percep foarte multă umiditate și percep foarte mult întuneric. La un moment dat, la câteva ore, gardienii ăștia se schimbă. Văd un bărbat, gardian, care vine și la un moment dat se face că țipă la ea, se așează cu spatele cum ar veni și de sub haină scoate repede și îi aruncă jos o bucată de pâine. Așa pare. Trece mai departe. La un moment dat o percep tușind. Cum să spun, când tușește, scuipă cu sânge. Au o chestie cu apa oamenii ăștia. O chestie care mi-o spune spiritul meu este că din răzbunare a gardienilor și a conducerii față de oamenii ăștia toți de aici, nu e ca la noi să le dea mâncare de 3 ori pe zi, să le dea apă. O dată pe săptămână li se aruncă câte o bucată de pâine sau mămăligă și o dată pe săptămână li se dă câte... Mi-arată așa, cum ar veni ca o butelcuță așa din piele cu apă. Atât. Adică oamenii sunt tratați în niște condiții mizere. Ea a fost... am întrebat. Aici sunt oamenii care... În concept spiritual, oameni care trezesc alți oameni sunt închiși aici, în sensul că o femeie este dascăliță, profesoară, una este, cum ar veni, vraci, alta este tămăduitoare, alta este cu plantele, adică îmbină chestiile astea, cum ar fi la noi terapiile complementare. Da, și erau interzise, da. Corect, pe atunci era interzis inclusiv să înveți oamenii de rând să scrie și să citească. Da, a fost o perioadă și noi am mai întâlnit într-o sesiune, există perioade în care oamenilor, da, le era interzisă evoluția cu desăvârșire. De fapt, până cam în zilele noastre a fost interzis. Pentru oamenii cu influență, era scrisul și cititul, era asociat spumei societății. Da. Oamenilor foarte bogați. Era ceva select.
Bun. Și Acolo moare, așa moare. acolo moare. Bun. Cu câte vieți în urmă se întâmplă scena? Cu două. Câtă energie avea ea când a plecat de acolo? Energia sufletului, când a murit? 66 îmi scade la 48, 45. Cam așa mă rămâne. Dar urcă și până la 66. Singurul lucru care a salvat-o, bunătatea sufletului, bunătatea memoriei celulare. A ei. Da. Îmi spune că aici omit să scot în relief un lucru foarte important. Bărbatul, Da. gardianul respectiv, care când și când se face că se împiedică și tot așa din mânecă îi mai picură ceai. Gardianul era îndrăgostit de ea. Gardianul o respecta. Gardianul s-a străduit foarte mult să o ajute. După moartea lui, gardianul pică într-o depresie totală și profundă, mai ales că percep că gardianul mi arată spiritul meu că a încercat să meargă la conducerea de atunci cum ar veni, ca să îi plătească răscumpărarea și inclusiv se aranjase ca ea să fie scoasă noaptea și luată, dar noaptea să nu vadă ceilalți, să nu vadă nimeni și să o ducă să fugă împreună. Iar bărbatul, că am întrebat și chestia asta, este actualul ei bărbat din viața ei. Da, eram convinsă. Bun. Și în următoarele, că două vieți ai zis, în următoarea viață s-a mai întâlnit cu el? Nu s-a întâlnit. Până acum nu s-a mai întâlnit cu el, da? Acum s-au întâlnit, da. Bun. Hai, înainte să să-i curățăm implanturile Amalia și să-i curățăm contractele, să vedem situația cu bărbatul. De ce conflictul a apărut acum, de curând, tocmai când ea mai avea nevoie să-și rezolve o problemă? Nu este conflict, spune spiritul ei că a venit acolo. Apropo, îmi spune că este foarte obosită psihic. Nu este un conflict, este în ei amândoi, dar mai mult în el, s-a activat. El are comportamentul tipic al gardianului de acolo. Dur în aparență, rigid, dur în aparență, dar cu foarte multă, cum îi spune, afecțiune pentru ea. Dar afecțiunea asta o ține secretă. E ceva de genul, nu știe nimeni, e în siguranță. Știi? Da. Și momentul în care el a simțit că o pierde, deși între ei lucrurile nu s-au finalizat, adică din punctul lui de vedere, dar nici al ei, totuși ea s-a așteptat ca el să o salveze. O chestie care, la fel, o spune spiritul ei, trebuie să se rețină că ei nu au comunicat prea mult atunci. Da. Doar au fost, ea a perceput în el actul ăla de bunătate, protecția aia, cum să spun, îmi arată. Și paternă și... Nu. O protecție din umbră, dar o protecție pe care nu puteai să te bazezi, ea nu putea să se bazeze pentru că nu știa când va veni și cum vine. Înțelegi? Pentru că și el se ferea. Când îi dădea să mănânce, când îi arunca mâncare, când îi arunca ceai, când îi arunca plante, știi? El se ferea, adică ea știa că el o protejează, dar nu știa când o protejează, adică nu putea să se bazeze pe el 100%. Și faptul că a murit nesalvată, asta i-a slăbit încrederea în el, care a purtat-o poate și în ziua de astăzi. Încă o poartă, da. Încă o poartă. Acum s-au clarificat situația dintre ei s-a clarificat. Este o iubire neîmplinită la ei și nevorbită, spune spiritul ei. Da. Este o iubire tacită între ei doi. Și acolo în secret și aici în secret. Corect. Tocmai de aceea,
cel puțin el are senzația că dacă ar mărturisi, totul s-ar destrăma. În sensul că, cum să spun, cum el a făcut demersuri în viața respectivă ca să o ia, să fugă cu ea, și în momentul ăla, când el se îndrepta să vină să o ia, ea deja murise, e ceva de genul, dacă mă afișez, dacă fac un pas înainte, moare iar, o pierd din nou. Pleacă sau ceva. Foarte clar, foarte clar. Și mă mai duce la o chestie. Foarte multe de curățat la ea, spune spiritul ei, nu prea ar fi. În schimb, o altă chestie care o impactează foarte mult pe transgenerațional, în sensul că percep 4 gardieni. N-aș spune rang foarte înalt, dar oricum nu sunt nici cei de jos, cum ar veni. Mă duce într-o sală de judecată și gardienii, deci pur și simplu s-au aliniat gardienii și mi-au făcut invitație într-o sală de judecată, că am întrebat de ce sunteți aici. Mi-a arătat lanțul strămoșesc și după aceea m-au invitat într-o sală de judecată. Și am intrat acolo eu, ai venit și tu, a venit și spiritul tău și spiritul meu este și spiritul ei. Ea n-a vrut să vină, ea a rămas pe partea asta la altă, știi? Am intrat, i-am făcut o protecție, am intrat în sala de judecată și percep o sală de aia de judecată ca pe timpuri. Aș zice pe undeva prin Franța. Nu e chiar Franța, un fel de dialect al Franței. Oricum au peruși din astea judecătorii albe, lunoase. Cu zulub de ăștia, cum le zice. Da, cu bigudiu, da. Da. Lemn, foarte mult lemn, sală, da? Cum să spun, nu e ceva cum e în zilele noastre. E ceva ca în filmele vechi, da. Văd un bărbat și o femeie în stânga, sunt inculpați. Se judecă un bărbat și o femeie în stânga, un bărbat, o femeie și încă o femeie în dreapta. Se acuză unii pe alții. Dar bărbatul și femeia e ca și când țin mâinile așa și lasă capul în jos. În sală toți sunt sătenii lor, adică toți se cunosc între ei. Mi-arată unul dintre gardieni, îmi face așa un cerc per total, adică doar judecătorul este din altă regiune. Și aud judecătorul care spune și mi-arată, se deschide ca un fel de ecran, nu-i mai aud ce spune, îi văd că vorbesc, că mimează, dar unul dintre gardieni face așa, cum ar veni ca un fel de portal, dar nu este portal, e ca un fel de monitor pe care se explică. Și văd, într-un sat, o comună, în capătul satului, cum ar veni, casă pe o uliță, casă pe stânga, casă pe dreapta, dar nu e casă, e cum ar veni ca un cotez din ăsta de porci. O singură cameră, atât. Da. Arată ceva de genul cam ca o căruță din asta cu coviltir, în genul ăsta, adică atât de mică e, știi? Da. 2 bușteni, pus așa, unul mai înalt, unul mai mic, tip scări, și îmi arată bărbatul și femeia cum vin pe aici, pe uliță. Ajung la femeile astea și bărbatul de aici, care stăteau în casa vis-a-vis de căruța asta, cum ar veni, știi? Îi aud că arată către partea asta, către partea cu casa asta, căruță coviltir, ca să deosebim. Un loc, nu este foarte, foarte mare, e destul de mare, buruieni, copaci tăiați, pietre, cărămizi, e foarte murdar locul ăla de jur împrejurul căruței. Și văd că femeia cu bărbatul arată către partea aia și își dă seama că este nelocuită. Și întreabă un bărbat și o femeie din ăștia de aici. Arată și întreabă dacă stă cineva, dacă e al cuiva.
la care bărbatul și femeia aud că spune că și exact așa arată, că ceva de genul este al cuiva, dacă băiatul e avut și că e foarte departe și că ceva de genul că poate să stea acolo, că oricum e nelocuit. În fine, și acolo văd un gard, cum ar veni din bețe de alun din astea mai groase, puse așa unul lângă altul, știi? Fără sârme. Doar atât, e un gard în bețe. Și intră bărbatul cu femeia și curăță toată grădina și văd că plantează copaci și văd că plantează semințe. Cum ar veni salată vine exact. Adică percep de o frumusețe rară locul ăla acolo, inclusiv floricele, cum să spun, la un moment dat copacii, văd pere foarte frumoase, foarte multă lume în sat. Dar satul, nu știu cum să spun, că satul părea mai degrabă în formă de sticlă, de-aia rotund. Adică asta este singura uliță dreaptă, în rest, parcă toate casele se văd așa între ele, știi? Adică de aici vezi toată comuna cum ar veni. Da. Percep că se taie porcul la oamenii ăștia, porci, viței, sunt foarte avuți ăștia de vis-a-vis. Dar dacă vor să, niciodată nu-i cheamă la masă. Văd că taie porcul, dar nu-i cheamă la masă. Doar dacă s-ar duce, de exemplu, dacă cheamă omul să-l ajute la tăiatul porcului, atunci văd că îi dă o bucățică mică de carne. Dar în rest nu-l pune la masă, nu nimic. În schimb, când este vorba de pomană, da, duminica, atunci vine și îi dă pomană, știi? Și aici gardianul, ceva de genul, mă bate pe mână și mi-arată semnul like. Înțelegi? Adică ei nu făceau pomană din bunătate, o făceau pentru că așa erau învățați. Și doar duminica. Și îmi arată către pachetul respectiv ceva de genul, nu era un act de compasiune sau nu era un act de bunătate, era o prefăcătorie. Da. Conform obiceiului satului. Corect. Trecând peste, bărbatul și femeia percep că dacă erau copii, când se coceau perele, punea pere în poală sau punea roșii în poală și se ducea și împărțea. Ba mai mult de atât, percep bărbatul, respectiv din curtea cu căruța, că dacă știa că sunt femei bătrâne, unele erau imobilizate la pat, se duceau și îngrijau, ea făcea mâncare, le spăla, el tăia lemne, adică erau niște oameni de o bunătate sinceră, adică nu așteptau nimic în schimb. Ba mai mult de atât, se duceau și făceau focul iarna femeilor care erau bătrâne și paralizate și de cele mai multe ori ei nu aveau lemne. Dar mi-arată că treceau pe lângă grămadă de lemne care o tăia și o stivuiau pentru bătrânii sau bătrânele respective și nu luau un lemn acasă. Ei preferau să se încălzească cu pături, cu ce aveau ei, știi? Da. Și la un moment dat, acum mi-arată cu degetul așa. La un moment dat percep că vine băiatul, cel care era, cum ar veni, moștenitorul sau proprietarul locului, dar e băiatul celui care a avut locul. Și la fel văd că, cum să spun, toată lumea se strânge, da? Este îmbrăcat net superior ăstorlalți și atât de arogant este și atât de, cum îi spune, atât de avar, încât când vede frumusețea locului, da, e ceva de genul, din start vede în locul respectiv cum îi spune, o posibilitate de? Un profit. De profit. Corect. Bineînțeles că îi scoate afară, bineînțeles că toți oamenii stau și privesc și acum mi-arată oamenii care sunt în sala de judecată, deci toți oamenii stau și privesc. Singura care ar vrea să vorbească și să spună adevărul, că de fapt că trecuse foarte mulți ani de când ei îngrijau și stăpâneau cum ar veni în locul respectiv, o singură bătrână aude și ar vrea să vorbească, să le ia apărarea, să le spună că au dreptul să stea acolo și, ba mai mult de atât, percep că își caută undeva pe sub
cum îi spune, pe sub pernă, cum ar veni, avea niște galbeni într-o batistă, într-o șosetă de lână și ar vrea să plătească în locul oamenilor, să plătească proprietarului ca să le lase lor terenul, știi? În fine, la un moment dat văd că sunt huiduiți. Culmea, sunt huiduiți de toți oamenii care ani de zile el i-a hrănit, ei i-au hrănit. Și la un moment dat sunt duși la judecată, dar nu că sunt duși la judecată că ei s-ar fi opus să plece de acolo, sunt duși la judecată ca ei să plătească pentru simplu fapt că au stăpânit locul respectiv atâția ani. Și atunci, în energetic, bineînțeles că tot satul se duce de curiozitate să vadă ce se întâmplă și niciunul nu vorbește, niciunul nu spune adevărul. Tocmai de aceea vine întotdeauna la astfel de cazuri, este chemat judecător din alt sector, cum ar veni, știi? Din altă zonă. Dar în momentul în care se dă judecata, oamenii sunt puși să plătească, da? Au stăpânit un loc care nu le aparținea, da? Dar totodată nu se ia în considerare că locul respectiv era pustiu și că ei doar au înfrumusețat locul. Vecinii din partea asta la altă e ca și când s-au dat pe bune cu actualul proprietar al locului, cum ar veni cu băiatul, da? Și la fel, ei nu recunosc că de fapt au fost întrebați și s-a cerut permisiunea lor să locuiască acolo, iar toți oamenii din sala respectivă, ceva de genul, preferă să stea observatori. Dar ca și karmă, toți se încarcă, ba mai mult văd că ăștia toți de aici, văd că li se pune în spate niște fire karmice, la absolut toți. Deci la băiatul proprietarului se pune un fir în spate, în schimb la ăștilalți toți e ca și când li se pun 7-8 fire karmice în spate. Au ales să tacă, au ales să ia parte la o nedreptate, au ales să stea, să se pună cu un bine care de fapt ei nici măcar nu cunoșteau omul ăla atât de bine pe cât doar pentru simplu fapt că părea bogat, că părea avut, că părea să le dea mai mult decât le-a dat oamenii ăștia, cuplul ăsta, doi, știi? Deci concluzia de aici este că și cei care au fost martorii unei nedreptăți se încarcă și ei și nu iau atitudine, se încarcă și ei cu un fir karmic. Mai rău ca cel care, mai rău ca cel care a acuzat, da, pentru că care a inițiat vinovăția. Ei erau cei mai în măsură, pentru că și la fel situația. Că dacă ei ar fi ales să vorbească și să spună, susțină cauza celui nevinovat, da. Măcar dacă ar fi spus, uite, mulțumește-te că l-a îngrijit atâția ani și lasă-l să plece, că n-are de ce să-ți plătească, că a avut grijă de locul ăla. Dar ei au ales tot să tacă și percep la fiecare în parte că majoritatea, trecând peste ani, mi-arată gardianul, unii au avut probleme cu gâtul, unii cu stomacul și majoritatea au ajuns paralizați, nemișcați sau, cum să spun, atâta furie au început să simte în ei încât au început să tremure. Și femeile astea două și bărbatul respectiv care s-au dat cu respectivul sunt strămoși și ei. Deci ea nu se regăsește în situația asta decât strămoși și ei. Corect. Și de asta bunicii, străbunicii au avut suferințele despre care ne-a vorbit? Da. Inclusiv la ea în spate regăsesc 4 fire karmice pentru simplu fapt că nu au acționat când trebuia, nu au aplanat scandalul, nu au făcut nimic. Dar toți, nu doar ei, toți, ăștia care au tăcut au plătit mai rău ca celălalt. Ăla a făcut o acuzație și atât, dar ăștilalți cunoșteau adevărul. Cât e de important să acționăm drept, cinstit, corect în situații în care suntem chiar și martori. Nu este suficient să fii observator, pentru că de cele mai multe ori o situație ți apare în fața ta ca să-ți testeze reacția. Și să te ajute să te mai speli, să te mai cureci, să te mai Și de cele mai multe ori reacția este bazată, mi-arată, pe emoțiile care sunt în tine. Ori îți este frică să intervii, ori
îți este frică de scandal, ori pur și simplu consider că nu se merită, ori pur și simplu majoritatea cred că ei dacă acționează nu schimbă cu nimic. Mhm. Dar gardienii respectivi mi arată că nu sunt doar la strămoșii ei, adică preluații de ea și de copilul ei. La toți acționează gardienii respectivi, adică ce au pățit strămoșii ei pățesc și au pățit toți, inclusiv urmașilor lor. Și acești gardieni care au venit pe fondul acestei situații nedreptăți, stau de pază ca ei să sufere sau ce? Să plătească conform firelor karmice care s-au înfipt în spatele lor. Deci majoritatea au dureri de spate. Cine nu rămâne paralizat de picioare, cum ar veni, rămâne paralizat de spate. Sau muțesc, sau își pierd mințile. Deci sunt lăsați până la o anumită vârstă, cum ar veni, și dacă ei nu acționează pentru adevăr, la un moment dat le ia mințile și bineînțeles că sunt chiar băgați în ciclu încarnărilor și tot așa. Da. Acum... Inclusiv în sala de judecată, când au ajuns, toți au ales să tacă. Niciunul n-a spus nimic. Iar umilința bărbatului și a femeii și durerea că el a fost acolo pentru el mai mult, a fost acolo pentru toți, a fost... Dar pe ei i-a ridicat foarte mult, percep. E ca și când și ei aveau corzi karmice în spate, dar mi-arată că după aceea corzile respective s-au subțiat până când s-au neutralizat. Cu câte vieți în urmă a avut loc situația asta? 9. Deci, încă o concluzie, aș putea sublinia eu. Puterea prezentului, a vieții respective, deciziile pe care le luăm, poate curăța indiferent ce contract, ce influențe, ce manipulări avem, dacă suntem fermi pe poziție și avem prezență de spirit și avem curajul de a decide ceva, să acționăm, ne putem salva, ne putem lumina, ne putem elibera. Nu trebuie să mergem să vedem cine, ce, cum, ce ai fost pe planeta cu tare, ce vieți ai avut, ce... Spiritul tău spune exact așa, nu sunteți aici doar să priviți și să învățați, sunteți aici să acționați. Corect. Cum acționați depinde de voi și spiritul meu intervine și spune majoritatea vor acționa pe baza emoțiilor care le au în interiorul lor. Dacă ei sunt plini de indiferență, vor alege să stea în observatori. Dacă ei sunt temători, vor alege să se pitească. Dar adevărul întotdeauna primează. Da. Și acum mă scoate din judecată și văd că doi dintre gardienii respectivi încep să aplaude și am întrebat care este rostul aplauzei și a fost ceva de genul am transmis foarte bine ceea ce ei mi-au arătat. Așa ai ajutat să înțeleagă părțile subliminale prezente acolo, probabil. Ai transmis și informația. Am arătat inclusiv a mei. Da. Am arătat tuturor de acolo, dar nu toți de acolo sunt încarnații aici, îmi spune unul dintre gardieni. Unii dintre ei au transmis, unii dintre ei sunt încarnați, unii nu. Iar unii, faptul că au tăcut atât de mult și că au lăsat oamenii aia să fie atât de umiliți în public, e ceva de genul, nu îmi permite să le transmit informația, trebuie să-și dea singur seama de ei. Wow. Da. Bine. Și am întrebat eu, ok, zic, dar de ce ea are voie să știe acum? Iar cel care mi-a arătat cu degetul a spus exact, mi-a transmis telepatic următoarele lucruri. Este genul de femeie în energie feminină undeva la 90-95%.
îmi arată. Energia feminină este creatoare. Ea putea să creeze în viața ei mult mai multe dacă alegea să spună adevărul, atât al ei cât și al celorlalți. Ea trebuia să spună adevărul din prisma ei. De fiecare dată când a văzut o nedreptate și n-a spus adevărul, i s-a blocat chakra gâtului și energia ei creatoare, energia feminină, a stagnat. De acolo și lipsa sexuală, de acolo și lipsa plăcerii sexuale, de acolo și munca. E ca și când ea foarte mult a muncit în greu. Mi-arată șoricelul ăla care, în mod normal, cu cât alerga mai repede, șoricelul, roata se învârtea și mai repede. Și la ea mi-arată că, deși alerga pe roata respectivă, roata părea de plumb. Știi? Ea alerga repede, dar roata abia se mișca. Așa i s-a întâmplat și ei. Iar făcând conexiunea cu spiritul ei și conștientizând anumite lucruri, a primit drept la informație. Interesante informații. Foarte bine, Maria. Și acum am ajuns la curățare. Uite-te, și da? zi, Uite de câtă energie a sufletului are ea acum. are 66 acum. Bun. Așa Este spune. foarte ok pentru a spune Da. spiritul ei, pentru că 100% e puțin probabil să fie. Dar, în schimb, spiritul meu a întrebat gardienii respectiv, este pregătită să-i se taie toate firele astea karmice, la care cel care are rang cel mai înalt dintre gardienii ăștia a spus exact așa, da, dar în momentul în care va vedea o nedreptate și nu va acționa, da, sau când va vedea o umilință și nu va acționa, firele respective se vor reconecta din nou. Pentru că asta înseamnă că ea a învățat ceva provizoriu sau a învățat de nevoie, a conștientizat de nevoie, știi? E ceva de genul... Teoretic, dar trebuie să facă și faptic, să acționeze. Corect. Dar nu doar o dată. Trebuie să fie ceva de genul... E tema vieții ei, ca să zic așa, în viața asta. Să fie fluent. Să învețe să reacționeze și să acționeze în situații de nedreptate în ceea ce o privește. Nu să ne ducem să salvăm lumea, că să ne aruncăm așa. Spune exact așa unul dintre ceilalți 3 gardieni. Niciodată în fața ta nu va apărea o situație care nu are legătură cu vindecarea ta interioară. Niciodată. Deci tot ce apare în fața ta apare să-ți arate ceva sau să, cum să spun, chiar dacă mi arată la strămoși, chiar dacă tu poate nu ești vinovat sau poate ție că situația respectivă nu are nicio legătură cu tine, undeva pe arborele tău e ceva de vindecat. Este ceva de vindecat acolo, pentru că în momentul în care tu vindeci la tine în interior, mi-arată în inimă, e prin energia inimii în spate, se duce la fiecare strămoș, nu la toți, la ăia care au nevoie. Da. Deci da? Noi suntem o extensie a lor. Dar, Amalia, chiar mă gândeam zilele astea, cei care se aruncă așa disperați să salveze lumea, să-i ajute pe toți, veniți la mine să vă vindec, eu vă tratez, că eu vă fac, și își fac tot felul de reclame și așa, care mai de care. Ăștia cu siguranță că au ceva de vindecat atât în ei cât și pe linia transgenerațională, așa cum ai spus tu, nu? Adică sunt, după părerea mea, mult prea mult exagerați. Da, dar alt gardian spune exact așa. Da, dar unii dintre aceștia sunt veniți tocmai pentru a face persoanele care îi privesc stai că mi-arată și aș vrea să-mi spună. Pentru a face persoanele care îi privesc să privească prin filtrul lor și să-și asculte intuiția, să vadă rezonează sau nu rezonează. Nu toți sunt reali. Cei care ascultă, adică, zici.
Nu toți sunt reali cei care apar ca și care apar ca și terapeuți. terapeuți. Da, bine, Corect. eu știu Deci asta, nu da. toți sunt reali, dar prin felul acesta, omul care îl privește, conștiința care îl privește, trebuie să stea să vadă rezonez sau nu rezonez, ce îmi spune, cuvintele lui ce activează în mine, poate repulsie, poate bunătate, poate curiozitate. Da. Bun. Hai să mergem la ea atunci și să Suntem în camera de... ne spui și nouă câte vieți a avut ea și ce ADN are. Are foarte multe conștientizate și vindecate, astfel încât în momentul de față, undeva la 392, au rămas valabile, dar sunt comasate. Multe sunt comasate. Și ce ADN are? De pe unde Venusian e predominant acum la ea. Tema vieții ei deja s-a înțeles care este. Mai avea și alte scopuri, cum a venit, pentru ce a venit, a fost capturat, a venit de bunăvoie. A venit de bunăvoie la încarnare. Și după aceea n-a mai putut să plece, ca de obicei, da? Nici n-a vrut să plece, îmi spune. Păi s-a prins în joc, ca noi toți, da? A vrut să stea să vindece viață după viață, a crezut că este mai bine, a crezut că poate. Da. Ca noi toți, cu șoricelul, comparația. Păcăreți. Apropo, Amaria, mulți autori, de-a lungul timpului, prin hipnoză, am întâlnit în cărți scrise de cei care au aprofundat hipnoza, au constatat că de-a lungul vieților, evoluției speciei umane, noi am fost, cum se cheamă? Hibridizați? Am fost implantați toți pe coloană, la baza coloanei, cu un program prin care să nu ne aducem, pe lângă că ne-am lăsat memoriile și că nu mai știm și ori le-am închis noi, ori ni le-au închis ei, am fost implantat cu un program prin care să nu ne aducem aminte niciodată ce am fost, ce putere avem, cine suntem, de unde venim și de ce am fost încapsulați în corp, realitatea, adevărul adevărat, motivul real pentru care noi am fost prinși în corpul fizic aici și semănați pe pământ, ca să zic, să ne înmulțim și să trăim fericiți. Există ceva? Nu pierdem prea mult timp pe asta, dar am vrut să știu doar dacă este adevărat. O să-ți dau informația cu riscul să-mi atrag pedepse, dar o să dau informația. Da, este perfect adevărat ceea ce spui tu, este perfect adevărat ceea ce au spus ei, atât cât a putut fiecare să citească. Într-adevăr, una dintre condițiile, spune spiritul tău, una dintre condițiile ca să experimentezi în acest matrix, indiferent că ai venit de bunăvoie, că ai venit răpit, că ai venit adus, că ai venit... Deci, când intri în matrix, să știe clar, uiți. Pentru că altfel, n-ai mai... Aici mi-arată ca un fel de asta, cum îi spune, balanță. Faptul că uiți este atât un lucru bun, cât și un lucru mai puțin bun. Da, asta se știm, balancează. Dacă ar fi să ne amintim, jocul ăsta de aici nu mai ni s-ar părea joc. Am experimentat în baza a ceea ce știm deja. Iar lucrul ăsta ar fi total plictisitor. Și am plecat mulți de aici. Și ei când au văzut că noi evoluăm și ne deschidem mintea, că la început nu au făcut asta. Când, pe măsură ce au văzut că evoluăm și conștientizăm adevărul, zice că ni l-au implantat. Nu de la început. Ajung și aici, în care ți voi da informația perfectă. Asta este informația reală și am ajuns la ea de câteva luni, tocmai de aceea o să mi-atrag foarte multe pedepse că o să spun, dar oricum o să spun, pentru că mi-am promis. Uite că am prins-o și eu, na? Și ți-am pus-o. Mi-am promis și mi-am propus să o spun, chiar indiferent de ce mi-atrag, asta e, m-am obișnuit. Deci o să-ți spun când o să dau informația corectă. Pentru acest matrix, energiile acestea grosiere, omul de dinainte nu putea să reziste, nici măcar în stadiul de maimuță, nu era capabil să reziste. Tocmai de aceea, ciclic,
au venit diferite rase. Diferite rase au încercat să îmbunătățească specia umană, pentru că a fost o chestie în care și-a dat seama că de fapt tot ce se întâmplă aici le impactează și pe ele. Unele au vrut să ajute, unele au vrut să pună monopol, unele au vrut sclavi, altele au vrut pur și simplu ca la un moment dat oamenii să-și revină. În fine, s-au făcut fel de hibridizări, cam cum vedem noi acum în laboratoare, că se ia gena de la ăla cu gena de la ăla și se încrucișează și vedem ce iese și cum iese și tot așa. Și când s-au făcut experimente eșuate pe omenire, câteodată s-a dat restart, da? S-a făcut altă omenire și, cum să spun, atât ele ca specii extraterestre, dar și cele intraterestre, dacă ambele au experimentat pe noi și și-au pus aportul, la un moment dat, în toată chestia asta cu laboratoarele, și acum fii atentă, au venit la un moment dat orienii, înțelegi? Pentru că orice experimente s-ar fi făcut pe umani, conștiința din ei erau cât de cât atât de, n-aș zice pură, dar aveau abilitatea asta de a se trezi mult mai repede. Aveau claritatea aia minții și a simțurilor. Corect. Și la un moment dat, oricât de acoperiți ar fi fost mental, la un moment dat ei bubuiau și imediat se trezeau, știi? Da, și atunci au intervenit ei. Da. În momentul în care se trezeau, cum să spun, colapsau. Pentru că era conștiința atât de ridicată și în zilele noastre se mai întâmplă. Nu mai putea să-i stăpânească? Nu mai putea să-i stăpânească, dar nici ei nu rezistau, pentru că era conștiința băgată într-un corp fizic de carne și colapsau. Înnebuneau, paralizau și așa mai departe. Și nu se mai perpetua specia umană și ei nu mai aveau hrană și așa mai departe. Corect, și deveneau oarecum legume. Și la un moment dat, ăla a fost momentul când au venit orienii. Și atunci s-a pus sigiliul orian, dar s-a pus atât de bine sigiliul orian, încât eu, dacă aș vrea acum la ea să-i găsesc sigiliul orian, să-l dezactivez, nu l-aș vedea. Wow! Înțelegi? Deci ăsta este un sigiliu pe care nu-l vezi. Dar la tine ai putea să-l vezi? Da, la mine l-am descoperit, era pus la pancreas și n-am putut să-l dezactivez în totalitate. Wow! Așa, lasă că pe urmă... Ca să înțelegi. O să vedem altă dată și la mine, da. Faptul că îl conștientizăm, am putea să-l dezactivăm? M-am uitat și la tine, dar nu... Nu l-ai găsit? Nu. Dar toți l-au. Absolut toți l-au. Da, dar faptul că am conștientizat și hai să spun și eu secretul pe care îl consider punctul cheie pentru care ni l-au pus, să nu înțelegem că suntem hrană pentru ei. Asta este informația la care noi nu trebuia să ajungem. Că suntem pepinieră, suntem, cum se cheamă, însemânțați, în mod special și încapsulați în corp, ca să fim hrană pentru ei. Pentru anumite dimensiuni, bineînțeles. Asta da, corect, spune spiritul tău și la fel mai spune spiritul tău ca să împiedice trezirea. Da, păi asta în primul rând, să împiedice trezirea de a înțelege că suntem hrană pentru ei, că de fapt secretul maxim ăsta este. Da, și ca să ne inhibe puterile. Da. Înțelegi? Adică noi și dacă ne amintim și uite, de exemplu, noi știm nu putem să facem asta la un moment dat, da. Dar și acum, noi știm că suntem hrană. Da. Bine, unii dintre noi, alții încă mai au nevoie de confirmare. Noi știm că suntem hrană. Dar continuăm să acceptăm viața asta și jocul ăsta, da. Acceptăm tacit tot. De ce? Pentru că noi știm că suntem forțați să producem energie, dau un exemplu. Nu. Noi știm că suntem forțați de către sistem să respectăm legile lor, să facem casa cum vor ei, să plătim impozite, să plătim... Să fim supuși, da, unui regim. Adică noi știm chestiile astea și totuși alegem să o facem. Pentru că din moment ce alegem, din moment ce alegem să o facem, asta înseamnă acord tacit din partea noastră. Păi și ne întoarcem la ce am zis înainte, că nu luăm atitudine. Înțelegi? Este jocul vieții, da, n-avem cum înțelegi? Adică oricât de spiritual ai fi și oricât te-ai juca, spune spiritul tău, de-a spiritualitatea, până când nu începi să pui în practică, să schimbi lumea, rămâi spiritual doar la stadiu de vorbit. Și atât. Sau de gândit. Și atât. Și mi-arată că nu este suficient doar să stai turcește și să meditezi.
Pentru că trebuie să fie foarte mulți uniți pe o singură idee mental ca să poată să schimbă ceva. Cei mai mulți schimbă ceva prin acțiune. Nu zice nimeni de topoare, de furci, de bombe și așa mai departe. Acțiune diplomatică inteligentă. Corect. Când se va întâmpla asta, Maria? Dacă te uiți peste timp, există o linie. Nu, aici ca linie aproape. temporală. Da. Deci acum, și știi că mie nu place să fac predicții, dar îți spun ce văd acum. Da. Există linia cu războiul nuclear, Da. asta ne îndreptăm, deci asta este în fața noastră, principală, asta cu războiul nuclear, da, și nu e foarte departe, dar lângă, în stânga imediat, există o altă linie temporală mai micuță, dar aici oamenii fac acțiune, aici oamenii își spun adevărul, aici oamenii se ajută între ei. Nu? Tocmai de aceea linia ei este mică, pentru că sunt foarte puțini oameni care se ajută între ei. Pentru că ei încă n-au înțeles că nu poți să ai o conștiință ridicată doar individual. Pentru că dacă tu stai în casa ta și ai căldură și ai mâncare și tu știi la nivel fizic și mental că cel de lângă tine n-are haine, n-are ce mânca, e, cum să spun, nu te face cu nimic mai bun ca ăla bun, te face când te duci, îi ciocăni la ușă, îi dai o farfurie de mâncare, ești fericit că am mâncat și ți-ai văzut de treaba ta în continuare. Atunci percep că linia asta se îngroașă. Deci să fie cât mai mulți oameni să o facă din inimă, adică nu de... Bineînțeles, dar trebuie să simtă lucrul ăsta, nu trebuie să-l facă prefăcut, spune spiritul tău. Aici este greșeala, nu trebuie să fie, nu trebuie să o facă din frică, nu trebuie să o facă că trebuie, că nici iar din milă, duce din gândul. Din iubire. Nici din milă, pur și simplu să ne tratăm toți cum ar veni ca unul. Da, gata, mulțumim, Amalia. Hai să mergem să-i vedem contractele Anei. 4. Cine? 4 este pregătit, s-a desfăcut, în timp ce vorbeam, s-au desfăcut firele acelea energetice, au plecat gardienii și a apărut, a întrebat spiritul meu câte contracte și care sunt contractele pe care ea în acest moment este pregătită să le ardă. Și a venit Iahve, Primom, Dracos și Lucifer. Fiecare are cât o carte groasă de 32 de pagini. Fiecare. Inclusiv primul om al Matrixului, am făcut focul. Ea n-are atât de multe puncte ale ei, cât are foarte multe preluate. Și zic, da, dar sunt preluate că le-ați adăugat voi sau sunt preluate și a spus nu. Bune. Contractul a fost făcut atât cu părțile strămoșești de față, cu părțile lor subliminale, adică sufletele au fost prezente la încheierea acestor contracte. Adică asta cu singurătate, asta cu vorbit, asta cu ajutat, asta cu durere, sacrificiu, jertfă, închisoare, pedeapsă, dezamăgire, mânie, boală, indecizie, incorecție, sufocare, apăsare, dezgust și mai sunt vreo 4-5 care sunt șterse, dar cum să spun, incitibile. Dacă vreau să le refac, nu mi le arată. Și da, la sfârșit am dat pagini, care erau foarte multe goale la sfârșit, am dat pagini și la sfârșit, da, s-au obligat ca ea să rezolve în numele lor toate acestea în viața asta. Wow! Bun, ardem contractele. Cu tot ce este. Spui și tu un gând, Ana, că dorești acum și aici să se ardă și decizi, bineînțeles, să se ardă absolut toate contractele, cu punctele, subpunctele, amprentele, hologramele, să se piardă urma ta, pentru că ai decis să te eliberezi și să-ți eliberezi toți strămoșii cărora tu le-ai promis că o vei face. Și 1, 2, 3. Acum
Îți imaginezi cum le-ai aruncat, le-ai dat comandă să le arunce în focul purificator, să se destructureze, să se ardă acum pentru totdeauna. Da, în momentul în care se ard, la ea percep că se întoarce din contractele respective nu foarte multă, un norișor așa de energie albăstrui, iar la strămoși se duce o energie alb-gălbui. Poți să întreb care e diferența sau în ce constă diferența asta de nuanțe? Pot să întreb, dar n-aș înțelege răspunsul acum. Ok. Pentru că la ea energia asta s-a dus în plexus solar, iar la ceilalți cea alb-gălbuie s-a dus în cap, la conștientizare. Deci ei aveau nevoie să înțeleagă, iar ea avea nevoie să-și schimbe emoția. Să-și ia puterea. Să-și ia puterea și să-și Corect. schimbe. Super. Super, interesant. Bine. Hai să vedem ce implanturi au lăsat. Dacă s-a terminat tot, au plecat toți? Au plecat toți inclusiv, și da, scuze. ritualurile de botez de când spiritul meu bandărulat. Da, eu mai uit, da. Ritualul, cununie, botez, tot ce a făcut ea pe plan religios și refuză să primească de acum încolo așa zisele ajutoare și tot ce se face pe la biserică cu acatiste și cu toate astea. Ana, dai comandă în gând că refuzi să mai primești conexiuni de la entități religioase sub nicio formă. Da? E primul lucru care îl scoate coronița după cap, da? Adică ea era regina care trebuia să... Regina lui Iahve, nu? Nu. Da. Regina, coronița fusese pusă de gardienii respectivi. E ceva de genul, era ștanțată că ea e regina care trebuia să vindece strămoșii de nedreptățile pe care nu le-au spus și le-au făcut. Da. Lucru care mi s-a părut foarte interesant este că am văzut după mâna ei stângă cum a sărit verigheta în foc, odată ce s-a specificat să se ardă și să se destructureze contractele de cununie și de botez. Super. A sărit verigheta și am perceput că în momentul în care i-a sărit verigheta, lucru care a împiedicat-o foarte mult în viața asta să aibă o căsnicie fericită, să aibă o relație de iubire fericită, în interiorul inimii, la meridian, am perceput că s-a luat tot așa, ca un fel de inel energetic și s-a deblocat inelul inimii. Așa, cui aparținea Amalia, dacă te uiți? Al cui era? Cine l-a pus? De la Iahve era. Așa, de la Iahve era, deci, da. Deci în domeniul religios, ca să înțeleagă. Da. De-a lungul vieților, ritualuri, promisiuni, rugăciuni către el, închinăciuni și așa mai departe. Nu. Odată cu verigheta pusă în altar în timpul slujbei, da? Ritualul, atunci s-a pus energetic inelul acela și pe meridianul inimii. Așa se întâmplă la toți sau doar la ea, dacă întreb? Când se pune verigheta pe inelar. Mai la majoritatea, dar nu aici ne raportăm la ea, ne referim la ea. Bine. Larve astrale în pancreas, neiubire, vinovăție, autosabotaj foarte mult în zona genitală, umilință și rușine, mult rău de tot, adică e atât de mult încât parcă ar avea uterul sac. Știi? E, cum să spun, foarte greu. Adică bănuiesc că ea și când merge, pot doar să bănuiesc, dar o văd în energetic cum merge, când merge parcă câteodată are o energie așa foarte, care o trage în jos. Știi? La rinichi îi percep ca două cum îi spune, ca două clepsidre. Clepsidre care se, cum să spun, se întorc singure, știi? Parcă nuată în lichidul ăsta, dar tot timpul se întorc. Asta înseamnă foarte multă indecizie și înseamnă foarte multă frică și înseamnă foarte multă, cum să spun, neclaritate, știi?
în sensul că e puțin confuză în alegeri, îi provoacă puțin frică de viață, nesiguranță. Ascundere foarte multă îi scoate din, ca și undă de formă din ficat și din cap. Din tiroidă iar îi scoate 2 larve astrale. A avut o perioadă fetuși în câmpul ei pe spate, de acolo și durerile, junghiurile care le avea în spate, de acolo și contracțiile sau rigiditățile mai degrabă ale coloanei vertebrale, parcă era așa cimentuită coloana ei, știi? Foarte greu se îndrepta. Inclusiv tatăl ei, îi văd mâna pe umărul ei stâng, nu, drept. Și picioarele. Da. În gips. Acum mai curăță cordoanele cu fetușii, nu mai sunt în câmpul ei, dar cordoanele par totodată proaspete. Și foarte multă, era să zic gips, gips. Are picioarele în gips. Blocată înaintarea, apăsarea, evoluția. De aici împământarea. Și nici împământarea, da. Da, neoxigenarea energetică. Acum îi le desface. S-a străduit ea să se împământeze, dar Nu a reușit. în schimb la sursă îi văd firicel. A conștientizat ceva de când ne Da, urmărește. Da. Da, s-a străduit. Da. Da. Undele de formă i le-a scos pe cele specificate în contract. La uter mai e ceva în urma operației? A rămas cu ceva? Aici era sacul respectiv. Bun, s-a curățat, s-a eliberat tot. Hai să vedem și linii de potențial de suferință. Pe nedreptate, da. Curățăm, dai comandă, Ana, și tu să se curețe această linie de potențial pe care tu proiectasei, influențată și obligată într-un fel, aceste suferințe, și cureți, îți imaginezi cum luminezi acum cu energia ta recuperată tot această linie a prezentului, viitorului, și îți propui acum să se rezolve toate aspectele pe care tu ți le-ai dorit, să se rezolve benefic, în beneficiul tău, și să ne uităm, Amalia, acum la relația ei cu actul de cetățenie pe care îl așteaptă și cu persoana respectivă, cu care este un oarecare conflict, cum zice ea. Înainte de toate, acum... N-aș spune că energetic conflictul... E conflict. Conflictul e conflict, da, aș zice mai degrabă o șicanare. Știi? Adică se leagă total... N-are încredere în ea. Ea. Da. Bun, după curățarea asta, ea va primi informațiile și imboldurile de care are nevoie pentru ea are deja informațiile, spune spiritul ei, ea are deja o conversație avută cu spiritul ei, spune spiritul ei, doar că era binevenită o validare. Așa. Da, așa e la început, normal. Și avea nevoie și de curățare și de înțelegerea informațiilor pe care le ducea în spatele ei. Bun, linii de potențial de suferință, am zis, a curățat și a propus acolo tot ce e mai bun și mai corect și sănătos și benefic pentru ea. Deconectare de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Dacă mai e ceva... Și de la frecvențele lor, da, avea egregoare. Foarte multe egregoare de neam aici.
Era conectată la egregoare de neam, la informațiile trecute. Prezente și trecute. Și... Corect. Adică, cum să spun, sunt prea puține egregoarele la care s-a conectat ea în viața asta, majoritatea a intrat pe neam. Știi că fiecare neam are egregoarele lui și... Da, chiar astăzi dimineață mă meditam la chestia asta. Ok, că suntem, conectați toți la... Bun, o deconectăm de acolo, ne deconectăm și noi în viitor, sigur că da, acum că știm, că am înțeles. Și hai să chemăm persoanele din prezent și de pe arbore, să vedem cine mai apare. Prezente persoanele actuale, băiatul ei, vrea să știe, să vedem cordonul, dacă îi transmite ceva, dacă... Spiritul ei a chemat în mod normal persoanele în viață, da? Mi-apar în fața ei de cele mai multe ori și transgenerațional în spate, îl percep. De data asta, fii atentă, este ea, da, în fața mea și are, cum să spun, pe partea stângă are persoanele în viață, pe partea dreaptă are transgeneraționalul în părți. Ce? Deci așa sunt cordoanele la ea. Știi? Adică nu e ca cum le văd de obicei, în dreapta, și în spate? În față și în spate, aici în dreapta și în stânga. Okay. Înțelegi? Și ea e undeva în mijloc. Bineînțeles că ei sunt conectați și la centrii energetici, la majoritatea structurilor ei, dar îmi place că se luminează într-un mod, n-aș spune ciudat, dar n-am mai văzut până acum. În fine, se luminează atât unul cât și celălalt într-un mod, e foarte frumos, se vede, știi? În schimb, toți care i-am întâlnit aici, toți sunt karmici. Dar cum să spun, nu toți sunt karmici pe karma ei, cât toți sunt karmici și, cum să spun, ea vine la pachet cu transgeneraționalul. Dacă și-a luat promisiuni, și-a luat sarcina asta să facă toate astea, probabil de asta e situația asta. Corect. Adică inclusiv persoanele, percep care aici la transgenerațional, persoanele care ea a avut grijă de ele și pe care le-a întâlnit și care au murit, ei, cum să spun, sunt atașate transgeneraționalului ei. Știi? Iar aici, în partea asta alaltă, băiatul îl percep plin de remușcări. Băiatul, dacă nu i-ar fi făcut reproșurile respective, percep că ar fi avut o criză din asta, cum îi zice, exact așa aud, ar fi muțit 2-3 luni. Adică se închidea în el, că nu putea să mai... Ar fi ținut atât de mult în el revolta asta și durerea asta, că a stat fără mamă atâta timp, încât ori ar fi făcut vreun AVC, ori ar fi muțit, nu mai putea să vorbească. Așa că lasă-l să-ți reproșeze, Ana. Să nu te superi că îți reproșează, lasă-l să se elibereze, chiar să-l rogi să spună tot ce are de spus, ca să se elibereze. Așa. Se va vindeca, adică în sensul că îl percep că conștientizează, în momentul ăsta îl văd că plânge și e ceva de genul, este unul dintre motivele pentru care el nu poate să-și facă o relație stabilă în momentul respectiv, pentru că are senzația că toate femeile vor pleca cum a plecat mama. Deci nu mai are încredere în femei. Bun, transmite iertare, acum e momentul, Ana, să faci ce ți-ai dorit, să-i transmiți iertare, să te înțeleagă, pentru că ai făcut-o pentru binele lui și n-ai prevăzut, ai fost obligată, ai fost nevoită să faci rost de bani, să pleci de acasă, iată cum au făcut majoritatea. Astea sunt timpurile, sunt experiențe, la urma urmei, nimeni și nimic nu e vinovat. Ne încălcim, ne descălcim singuri în timp. Astea sunt experiențele pe pământ, nu există vinovăție, există experiențe. Vorbește cu el ca și cum l-ai avea în față, lasă-l să se descarce, spune-i că îl iubești, să-l accepti și că îl accepti așa cum este și că îi dorești să fie sănătos, frumos, pentru că deja el este puternic și capabil să înțeleagă și să se descurce în viață.
Ce ar mai fi de zis aici la persoane? În sfârșit, ai spus despre transgenerațional, despre traumele lor. Da, s-au tăiat S-au cordoanele. tăiat cordoanele, spiritul ei este cu ea, spune că îl iubești și că îl accepti și că de acum încolo să rămână cu tine, Ana, și tot ceea ce vrei să spui de acum încolo, să te inspire, să te susțină, îi mulțumești și așa mai departe. Și hai să o conectăm cu energia pură a Pământului. Ana, din centrul tălpilor tale, 2 fascicule de lumină strălucitoare. Îți imaginezi cum cresc cu rădăcini mai mari, mai mici, cum poți tu să vizualizezi. Chiar dacă nu vizualizezi, dai comandă să crească, să se adâncească în centrul Pământului până întâlnește sfera de lumină pură a spiritului, sufletului Pământului cu care te conectezi acum, Ana, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire pentru tot ceea ce ți-a oferit Pământul până acum în toate experiențele tale și cât vei mai trăi pe Pământ, după aceea te deconectezi de tot și de toate. Dar atâta timp cât trăiești, ești în armonie, în iubire permanentă cu Pământul și din când în când îți amintești acest exercițiu. Cum o se adâncesc rădăcinile din centrul tălpilor către sfera de lumină din centrul Pământului și acum te întorci cu această imagine în corpul tău și te umpli de această frecvență, de această energie, de putere, de încredere în tine, de iubire, până în centrul capului, în toate celulele tale, în tot corpul tău, în toate câmpurile tale. Din centrul capului, rogi spiritul tău să extindă energia și să-și caute drumul pe care ai venit din sursă, ca scânteie când te-ai întrupat pentru prima oară pe Pământ și să-ți caute matricea originală, cu toate valorile, cu toate calitățile tale, dacă au rămas pe undeva. Și te întorci înapoi și oriunde ar fi ascunse toate memoriile și puterea ta, acum să se facă, să se activeze, să se facă văzute, cunoscute, da? Toată memoria și puterea inimii. Accept și integrezi energia masculină cu energia feminină. Să vedem aici dacă e nevoie de echilibrare. Maria, că spune că Da, eu echilibrează. Energie feminină, da, să o echilibreze. Și emisferele, stânga e mai ridicată ca dreapta. Foarte bine. Și unde mai are nevoie de echilibrat chakrele, meridianele, și picioarele, 4, da, să le hrănească cu energie ca să se deblocheze în totalitate. Ia să vedem, am atins, cred că, toate punctele. Se face și sfera de conștiință. Scuze, uite-te la regie, care era cauza, că s-ar putea să aibă eu. Conflictul. Să înțeleagă mintea ei bine. Anul ăsta i-a apărut. Da, s-a simțit nedreptățită și, cum să spun, n-a vorbit. Nu și-a exprimat nedreptatea, ca să zic așa. Da. Bine. Bine că m-am uitat că asta era singura neclarificată, în rest. O să mai fac alergii din astea. Pentru că este modul corpului de a o face să acționeze. Adică să se exprime, da? Bine. Gata. Inițierea Reiki. Nu prea practicat-o. E benefică? Deci nu avea nevoie de ea sau ce? Nu ducea unde trebuie. Ducea la un reptilian. Așa. Ca să înțeleagă, să nu continue. Uite bine că mai m-am uitat. Lucrările Petrei, ce vrei să-i zici, Ana? Îi asculți lucrările sau citești sau ai făcut ceva cu ea, cursuri? O terapeută? Nu am făcut cursuri, eu îi ascultam... Dacă sunt benefice, vrea să știe. Tipa nevăzătoare? Nu. E nevăzătoare? Nu, Valentina. E o terapeută care... Se cheamă Petra. Dar sunt 2 Petre, mi se pare, pe YouTube, să știi. Mă bifurcă către mai multe, dar nu-i percep legătură.
A, cu nicio nu și-a făcut petră. cordon cu ea, da? Și dacă și l-o fi făcut, l-o fi tăiat sau... Dar spiritul ei spune că e așa între. Mhm. Adică primește informație, dar între ăsta înseamnă că trebuie să-și o mai asezoneze ea. E filtrul ei de înțelegere la momentul actual. Pentru că și cu timpul, la fel îmi spune spiritul ei, o să constate că orice informație, că e primită de la mine, de la tine, de la foarte mulți, ea va veni cu completări. Adică va avea chestia asta, ok, îmi place asta, dar eu aș mai adăuga aici ceva. Sau, ok, îmi place și asta, dar aș tăia cuvintele astea două de aici și ar rămâne doar aici. O să-și asezoneze informația. Mhm. Zice că vrea să-și ajute băiatul și nu știe cum să o facă. Cel mai bun exemplu este ea. Nu trebuie un ajutor propriu. Pentru că el, dacă are nevoie de bani, îi va cere. El, dacă are nevoie de un sfat, îl va cere. Ea trebuie doar să-l asigure că ea va fi acolo necondiționat pentru ea, pentru el, ca mamă, ca prietenă, ca confidentă, ca terapeut, ca absolut orice. Lui. Să se facă prezentă, dar, cum să spun, nu să-l sufoce, spune spiritul. Adică mi-arată nu să fie mama aia și așa. Să-i ofere libertate, dar să-l asigure pe copil că ea va fi tot timpul acolo, om de nădejde pentru el. Uite că era și cel mai așa. bun exemplu în cazul ăsta este, de cele mai multe ori, atât conștient cât și inconștient, copiii tind să ne copieze. Dacă noi începem să ne bucurăm de anumite lucruri, cu timpul și ei vor face același lucru, pentru că se va transmite pe cordoanele care se formează. Dacă noi începem să ne apreciem, dacă noi începem să ne iubim, dacă noi începem să emitem compasiune către tot și către toate, implicit și ei vor face același lucru cu timpul. Cum e mama, așa și copiii. Că primește în subliminal informația. Da, și cu timpul se va transmite, adică oricum se implementează și în conștientul și în subconștientul colectiv și se va revărsa și asupra celorlalți. Uite că avea deja, ai avut, cum ai spus și tu, zice cum aș putea să-mi ajut semene și pe mama pământ. Era preocupată de ideea asta. Cum ai zis și tu. Era deja implementată, pentru că asta făceau gardienii, respectiv prin cordoane, o făcea responsabilă de ceilalți. Acum nu mai trebuie să se străduiască atâta, nu? Să facă ce ai spus tu, da, e suficient. Să ajute când e nevoie, nu să se dea peste cap pentru a... Bun. Îmi arată o chestie drăguță, spiritul tău, Ioana. Îmi arată cum sunt oameni pe stradă cu demnitate, pentru că și demnitatea asta mi-o pune într-o paranteză, într-un cerc mare, mare, mare. Ei au fost învățați că chiar dacă nu au, să nu ceară, chiar dacă le e foame, să nu spună, chiar dacă le e frig să nu, sau sunt bolnavi, să nu ceară ajutor. Au demnitatea asta cretină, spune spiritul meu. Eu mă recunosc aici, că toată viața am fost așa. Asta spune spiritul meu, este o demnitate cretină. Exagerată, da. Pe care trebuie să o implementăm, pentru că în momentul în care noi deschidem gura și cerem, sau spunem ce avem, ca să știe sau omul spunem ce nevoie avem. Dacă tăcem, nu ne știe nimeni. Celălalt știe cum să te ajute mai bine, dar la fel vine spiritul tău și spune, da, dar ei deja învață să-și asculte intuiția. Dacă ei ar sta un moment să se înțeleagă pe ei, atâta timp cât li se dezvoltă intuiția, vor începe să-i simtă și pe ceilalți. Și miracolele, așa cum ne place nouă să se întâmple miracole în viața noastră, și noi putem fi un miracol în viața altcuiva. Se curăță și casa. Casa din România, vrea și casa din România. Casa din România. Stă cineva acolo, Ana, stă băiatul tău sau stă cineva?
Nu, Nu stă nimeni, da? se duce doar în vizită, el are casă în Bun, București. bun. Uh, Vezi dacă are astea, stagnantă. portaluri, icoane pe pereți, cruci, ceva? Ai, Ana? Are portaluri deschise, Da, da. două. Mă duc în august acasă. Ok. Stagnantă, energie stagnantă, foarte multă îi curăță. Și aici îi curăță energie de frică, aici unde este acum. Da. M-am uitat și de mașină, dar e ca și când mi-arată o jumătate de mașină. Nu mă întreba de ce. O mașină e trecută doar prin numele meu, dar o folosește băiatul. Ei, vezi? Da. Ok, și robinetul abundenței Așa. crește odată, se dezvoltă, bine să zic, odată cu încrederea în ea. Odată cu încrederea în deciziile pe care le ia. Adică, și acum vine spiritul meu și spune, indiferent dacă e o decizie bună sau mai puțin bună, zice să nu uităm, zice că mie îmi place să vă spun că inclusiv deciziile proaste care le faceți în viață vă ridică pentru că vă aduce experiență și cunoaștere. Vouă nu vă place, dar oricum și alea sunt benefice. Dar atâta timp cât tu iei o decizie bazată din inimă, da? Ai cea mai corectă decizie pentru tine. Deci, cât timp va lua decizii bazate din inimă, va vedea semnificativ și la bani. Da. Și cam asta îi transmite spiritul ei, zici, da? Da. Uite că ție nu ți-am citit punctul, dar zice, vreau să ajungă și la băiatul meu toate informațiile pe care le primesc eu. Exact ce ai spus adineauri. Da, Ea deja, da, a reușit să o facă fără să ți transmită în fizic. Bun. Cât la sută s-a recuperat acum energia sufletului? 100%, dar nu o să rămână așa. Conștientizare? Are 83%, dar cum să spun, îi trece acum și peste 83 și sub 83, încă oscilează. Da. Metabolizare la ea va fi de 7 zile, deci abia după se va stabiliza acosta. Mai ai întrebări, nedumeriri, Ana? Rămâi acolo că n-am terminat. Dacă puteți să-mi spuneți ceva despre sora mea, Maria. Ce anume? Cu sănătatea, cum aș putea să o ajut? Aici intri puțin în salvator, pentru că, la fel ca și la băiat, exact asta spune spiritul tău. Ea să știe că ești acolo, cum să spun, nu neapărat necondiționat, dar să știe că întotdeauna se va putea baza sincer pe tine. Rest, și la ea văd niște chestii karmice. Ți-a cerut ajutorul vreodată, Ana? De multe ori am văzut că are nevoie de ajutor. Nu, ți-a cerut vreodată ajutor? Ai văzut ce a vorbit Maria până acum despre ajutor. Ți-a cerut vreodată și-a exprimat vreodată? Păi și atunci? Nu îndrăznește să-mi ceară mie ajutor. Oferă-i ajutor, spune că poți să o ajuți și atunci lasă-o pe ea să-și ceară. Altfel... Aici spiritul tău intervine și spune exact ce discutam. Așa. Deci, una la mână, ei sunt familie. Dacă sunt în familie, clar, au mai multe de învățat. Știi? Deci, una la mână. Dacă cere ajutor, ajută dacă poți. Dacă nu poți, nu te băga. Dar dacă tu simți că ea are nevoie de tine și că e rușine să-i ceară, oferă-i ajutorul acela sincer și, cum să spun, mi-arată, dă-i și închide, dă-i și sau închide. Întreabă ce nevoie are, clar, ca să știi ce să faci. Corect, dar să-i dea și să uite că i-a dat. Știi? Să nu rămână agățată de ea. Dar să nu rămână în chestia asta de obligație. Trebuie să-i dau că sunt obligată. Nu, dacă îți face plăcere să-i dai, trimite-i. Dacă nu-ți face plăcere sau dacă o faci din obligație, mai bine nu o faci. Da, ea simte nevoia să o ajute, că e soră, dar dacă nu-i cere, nu știu ce să... Dar i-a explicat destul de bine. Așa, zi, Ana.
aș vrea să știu dacă e benefic pentru noi două să renovez un pic casa la părinții Acum nu. într-un viitor apropiat. Acum nu. Anul ăsta nu. Altă casă în afară de cea pe care o ai în România? Casa părintească, Casa sora părintească. mea Locuiești acolo? rămas acolo să locuiască. înțeles. Pentru tine, acum nu. Prioritar e să se ocupe de ea, da? Corect, dar când am întrebat ce înseamnă acum nu, o lună, 2, 3, 4, 5, nu. S-a dus mai dar încolo. Mhm. Acum, pentru tine, altele sunt prioritățile. Cu răspuns la cetățenie. Ai vreo informație, Amalia, despre asta, dacă întrebi de ce a întârziat atâta, de exemplu? Ca să-și dea seama, Mhm. exact asta spune spiritul ei, ca să-și dea seama că acționa din impuls. E acționat din impuls și el acționa din orgoliu. Va veni răspunsul. Acum nu știm cât o va mulțumi pe ea după ce va veni răspunsul. Am întrebat care este răspunsul și nu a vrut să mi-l spune. Mai durează mult? Nu m-ar duce la mai mult de 2 săptămâni. Ok. Să ne spui, Ana, să ne spui dacă e așa. Da, Bun, da. te-ai regăsit în celelalte? Ai înțeles despre ce e vorba? Da, mulțumesc. Cum te tare simți? mult. Rămâi acolo. Cum te simți? E vreo schimbare? Te simți mai ușoară, mai grea, mai rău, mai bine? Da, sunt mult mai ușoară. Am simțit în membrele inferioare, În picioare ai simțit așa ușurare? ca o furtună. Aha, când s-au curățat. Da? Sunt bine, sunt bine, mult mai legeră și vă mulțumesc mult. Bine, închidem atunci aici. Vă deconectați de toți și toate.